Bună, dragii mei, bine ați venit, bine ați revenit. Vă reamintesc cât de minunați sunteți și vă îmbrățișez pe toți cu drag. Să vedem ce ne aduce energia momentului prezent, pentru că deja știți, doar momentul prezent este ceea ce avem și de acum începând putem să manifestăm lucrurile pe care ni le dorim. Este bine să fim în permanență atenți la ce gândim, la ce simțim, pentru că manifestăm ceea ce este în interiorul nostru, nu ceea ce am vrea noi. Dacă ați deschis acest clip, probabil că aveți aici un mesaj, un cuvânt, o idee cu care ați rezonat. Dacă chiar nu rezonați deloc, fără supărare, mergeți în altă parte, nu vă mai osteniți să vă pierdeți timpul, pentru că o faceți în defavoarea voastră și a tuturor celorlalți. Suntem parte din întreg, energia este colectivă și acesta este modul meu de lucru. Așadar, să începem. Energia zilei spune o distanță lungă față de acasă. Unii dintre voi plecați într-o călătorie pe care v-ați dorit-o de foarte mult timp, dar aceste planuri de călătorii totuși s-ar putea să sufere niște modificări, să fiți cu băgare de seamă. Alții dintre voi doriți să vă mutați de acasă sau să vă mutați în altă parte, cel mai probabil, și sunteți cu ochii pe acest rezultat. Prietenul meu drag, 4 și 7, împăratul și faetonul. Iată, unii dintre voi vă doriți, cel mai probabil, să intrați într-o relație de iubire cu cineva care deja vă este prieten. Pentru alții dintre voi vă doriți să faceți această călătorie la distanță, să vizitați niște prieteni sau poate pe cineva drag din apropierea voastră, din familie. Alții dintre voi doriți să vă stăpâniți emoțiile sau să vă schimbați casa, să faceți o tranzacție care are legătură cu casa voastră. Trandafirul alb al speranței, 30 și împărăteasa. Un punct de manifestare foarte bun și favorabil vouă acum. Atenție la emoțiile voastre, atenție la chakra gâtului, la ce spuneți. Întotdeauna ceea ce spunem mai devreme sau mai târziu devine realitate. Cuvântul este sunet și sunetul este cheia manifestării în planul fizic. Mult succes și atenție mare! Alții dintre voi puteți manifesta o discuție cu cineva pe care voi îl țineți în suflet și îl prețuiți cu drag. Cu cineva cu care poate unii dintre voi ați și avut o relație de iubire, poate v-ați despărțit, dar cu toate astea ați fi sperat să rămâneți totuși măcar prieteni. Putere și reziliență, puterea să depășești niște obstacole, puterea să accepti o situație exact așa cum este sau puterea să-ți controlezi emoțiile, pentru că dacă ești aliniat la nivel de minte și de suflet, atunci poți reuși. Pentru alții dintre voi este aici o atracție foarte puternică între voi și altcineva, dar de natură chimică și fizică. Aveți așa niște trăiri, niște furnicături din acestea intense care nu vă dau pace. Pentru alții dintre voi să știți că cineva vă veghează de la distanță, dar pe mediile de socializare poate sau întreabă un prieten despre voi și despre ce mai faceți. Este cineva care vă vede pe voi foarte visători, poate sau perfecți sau așa la nivel de ideal. Va urca pe un piedestal și vă găsește foarte atrăgător și foarte magnetic. Sau atrăgătoare și magnetică. Aici avem transformare și schimbare. Apar niște schimbări în aceste momente, în acest moment prezent sau din acest moment prezent, în jurul acestei date, care, iată, au legătură cu o posibilă întâlnire sau cu planurile cuiva de a reveni sau de a vă da de veste. Cineva se gândește foarte insistent la voi, chiar telepatic. Și telepatia există, sunt exerciții care se pot face pentru a vedea că de fapt există. Acel mod de a ne exprima ai har divin înseamnă de fapt că toți suntem parte din divinitate, toți îl avem, nu doar un om, doar că nu suntem conștienți de asta. Comunicați telepatic, sunteți conectați aici energetic și telepatic cu cineva foarte puternic și resimțiți asta în adierea vântului, în ceva de genul acesta. Pare că această citire este foarte chitită pe cineva care ar vrea să se reconecteze cu voi, să vedem și cum o face sau dacă o face. La nivel de relații,
Avem, iată, îndrăgostiții, luna, 2 de monede și nebunul. Exact cum spuneam, cineva vă veghează de la distanță, sunteți în visul cuiva, la propriu. Cineva visează cu ochii deschiși la voi, dar cântărește foarte bine opțiunile, cântărește foarte bine decizia și intenția de a veni către voi. Nebunul întotdeauna, deși este un început, este cumva descris, da, înfățișat aici, arătat în cartea de tarot ca trecut, pentru că o iau tot timpul de la început și sensul organic al materiei este inversa celor de ceasornic, nu în sensul acelor de ceasornic. Aici cineva foarte împins de la spate, foarte naiv, foarte copilăros, de o undă din aceasta vibrațională a iubirii. Pentru alții dintre voi, persoana la care vă gândiți voi are sentimente profunde față de voi, dar vă ascunde ceva sau poate voi ați descoperi despre această persoană ceva și această persoană se teme că poate ar fi judecată de voi sau că poate nu i-ați mai accepta înapoi. Dacă sunteți căsătoriți, atunci există aici o durere a partenerului vostru, are pe suflet ceva despre care nu vă spuneți, cel mai probabil este de natură financiară sau are o decizie cu care se confruntă acum, trebuie să ia o decizie, îl frământă sau o frământă ceva în legătură cu o direcție nouă, cu un serviciu nou sau depinde de caz și acest lucru vă face pe voi să-i vedeți așa evazivi sau misterioși și nu înțelegeți de ce. Dacă sunteți persoane singure, atunci s-ar putea să fiți invitați la o petrecere la care nu știți sigur dacă să mergeți sau nu, dar dacă mergeți puteți cunoaște pe cineva. Evident nu este obligatoriu pentru că suntem mulți, dar probabilitatea este cea mai mare ca aceste lucruri să fie în această direcție după cum le-am enumerat. Pentru alții dintre voi, dacă sunteți separați, atunci ați avut o legătură foarte puternică cu cineva care nu știți de ce s-a rupt. S-a rupt pentru că persoana la care vă gândeați voi stătea foarte prost cu stima de sine, pentru că într-o oarecare măsură din perspectiva sa nu se simțea respectată. Persoana la care vă gândiți voi are și o traumă din trecut, evident, pentru că toți le avem, dar contribuie foarte mult aceste lucruri la viețile noastre de adulți acum și pentru că a avut pe suflet ceva despre care nu v-a vorbit. La nivel de stimă de sine, această persoană era pierdută sau era în energie feminină și nu putea manifesta lucrurile pe care le dorea lângă voi. Să vedem mai departe ce ne spune energia. Ce înseamnă luna? Magicianul. Cineva se gândește foarte puternic, v-am spus, la voi în toate cazurile, indiferent de statutul social pe care îl aveți. Dacă sunteți persoane singure, aveți un admirator secret care nu știe dacă să vă spună acest lucru sau nu și să prindă curaj să vă declare aceste lucruri. Pentru alții dintre voi, dacă sunteți căsătoriți, persoana la care vă gândiți voi vrea să facă ceva care nu are neapărat legătură cu voi, dar știe că într-o oarecare măsură gândul pe care îl are sau ideea pe care o are este ceva ce nu v-ar plăcea vouă în totalitate. Pentru alții dintre voi vă dai niște provocări pentru că partenerul vostru, dacă sunteți căsătoriți, tot are drumuri de făcut și vă simțiți într-o formă sau alta singuri. Iar pentru cei care sunteți separați, persoana la care vă gândiți voi pune la cale ceva. Ce pune la cale? Este o persoană care materializează ceva acum și nu știți ce. Nu știți dacă persoana la care vă gândiți voi, dacă sunteți separați, are pe cineva sau nu, unii dintre voi, iar aici avem puterea. Pune la cale ceva pentru că vă găsește foarte atrăgători. Vedeți, este o temă a puterii aici. Cineva este foarte atras de voi în aceste momente, în aceste clipe, în acest moment prezent și are o chemare, are trecutul, s-a reactivat o energie din trecut. Poate în astrograma personală a fiecăruia dintre ei au avut niște tranzite care au întâlnit planetele personale, poate casa în care se regăsește racul. E ceva legătură aici cu trecutul, casa 8-a, cu intimitatea. Cineva are vise îndrăznețe cu voi, să știți. 2 de monede, ce înseamnă aici? Lumea.
Cineva vrea să revină în viața voastră, dar se gândește dacă totuși v-ar da lumea peste cap. Iar pentru alții dintre voi, să știți că persoana la care vă gândiți voi acum vă vede ca lumea întreagă. Pentru ei sunteți lumea, indiferent de ce ar face, cu cine ar fi, lângă cine ar fi, unde s-ar afla, voi sunteți jumătatea lor perfectă. Pentru alții dintre voi, persoana la care vă gândiți voi, dacă sunteți căsătoriți, ar vrea să se relocheze, ar vrea să plece undeva într-o călătorie sau aveți discuții despre concediu, unde, cum, când, ceva provocări din acestea, sau să mergeți la un eveniment sau nu, pentru că implică niște costuri financiare sau un schimb de serviciu, dar sunt apăsări proprii pentru care soțul sau soția voastră, să spunem, sau partenerul, partenera voastră, acum are acest tip de frământări. Ce înseamnă îndrăgostiți aici? 9 de cupe. Cineva chiar dorește să se reconecteze cu voi, să știți. Nu văd bâte însă aici, ca și acțiune. Sunt doar arcane majore. S-au întâmplat niște evenimente recente în viața persoanelor la care vă gândiți voi acum, care le-au repoziționat cu gândul înspre voi, înspre trecut. Vă privesc printr-o perspectivă mai degajată, mai liberă, mai atrăgătoare, mai pasională. Ceva s-a petrecut acolo. Iar aici avem 8 de cupe. Vedeți, ați rămas în mintea cuiva. Cineva care a plecat de lângă voi, care acum vrea să vină, să lase totul deoparte și să vină către voi. Cineva își dorește reconectarea cu voi, însă dacă au plecat anterior din viața voastră, se întreabă acum, prin 2 de monede, dacă oare este bine să revină sau nu, sau dacă voi îi mai acceptați sau nu. Iar alții dintre voi aveți de face cu cineva care se teme de un nou început. Dacă se tot tergiversează o situație, este cineva foarte fricos, foarte timid, care se teme că dacă ar intra într-o relație cu voi, ar strica relația de prietenie. Deci probabil sunteți prieteni. Steaua. Pentru cei separați, persoana la care vă gândiți voi acum se gândește că s-a îndepărtat foarte tare sau se gândește dacă mai are vreo șansă de apropiere cu voi. Ar vrea să revină și vrea să revină, pune la cale ceva, cel puțin în acest moment când noi facem etalare aici, asta se află în gândul acestei persoane. Are o puternică chemare către voi, înspre voi, revizitează trecutul, revizitează trăirea, emoția, dragostea pe care a simțit-o pentru voi, atracția fizică, atracția sexuală, își imaginează fel și fel de scenarii acolo și vrea vindecare. Pentru alții dintre voi să știți că această persoană realizează că într-adevăr voi sunteți realmente cea mai bună versiune de iubire, de om pe care ei ar fi putut să o întâlnească. Și avem aici judecata, potențial foarte mare de revenire. Pentru cei care sunteți căsătoriți, este bine să nu vă judecați partenerul, v-am spus, să nu săriți la decizii pripite sau să vă faceți propriile voastre scenarii, ci mai bine discutați, pentru că se întâmplă ceva în culise, această apăsare nu vă privește neapărat, mai bine vă sprijiniți reciproc, pentru că asta vă va da putere să rezolvați împreună. Pentru cei care sunteți separați, există o nevoie de reconectare aici a cuiva. Cineva își dorește foarte mult reconectarea cu voi, atât că are o temere, nu știe ce se află acolo de unde a plecat. S-ar reconecta cu voi, vor să se reconecteze cu voi, au parcurs o călătorie, au înțeles niște lucruri, sunt foarte, foarte puternic atrași de voi. Încă ceva, sunt deja conectați cu voi energetic și telepatic. Iar pentru cei care sunteți singuri, manifestați pe cineva, dar este important să lăsați în urmă trecutul vostru și experiențele de viață de până acum. Dacă cunoașteți pe cineva, nu începe să-i povestiți viața voastră dintr-o dată de până acum. Cea mai bună carte pentru cei singuri aici. Cupa. Reîmprospătare și realizare. Cupa iubirii. Puteți cunoaște pe cineva, după cum vă spuneam, iată 8 cu 1 fac 9, dar nu începe să vă povestiți trecutul. Cunoașteți întâi omul și apoi spuneți despre experiențele voastre dinainte, pentru că s-ar putea să nu fie neapărat bine, să nu se simtă confortabil persoana nouă din viața voastră. Pentru cei căsătoriți,
Himeră. Imaginația vă încurcă judecata. Ce v-am spus? Nu vă mai imaginați lucruri, încercați să discutați cu partenerii voștri de viață și să vedeți exact ce se află în sufletul lor, pentru că ceea ce credeți voi este departe de ceea ce se întâmplă de fapt cu partenerii voștri de viață. Iar pentru cei separați, căutați înțelepciune și ghidare de la cei înțelepți. Poate unii dintre voi aveți nevoie să vă reconectați la credința voastră, la credință în general, la divinitate. Alții dintre voi aveți nevoie să vorbiți cu cineva înțelept care să vă ghideze. Alții dintre voi trebuie să învățați din greșelile voastre din trecut. Voi sunteți înțeleptul pentru că în trecut erați mai tânăr, da? Era o altă versiune de a voastră, mai mică, mai naivă și atunci este important să vă ghidați în funcție de greșelile sau acțiunile sau provocările din trecut pentru a reuși acum o potențială reconectare cu persoana voastră dragă. Și tot pentru voi, clarvăzătorul, urmează-ți intuiția, veți fi ghidați pe calea potrivită astfel încât voi și persoana voastră dragă să ajungeți la aceste vorbe mai bune, la reconectarea, dar la un nivel mai înalt, la reconectarea voastră. La nivel material, pe plan material avem 7 de cupe, 3 de cupe, 4 de monede și regina de monede. La nivel material, nu știți ce vă mai bucură, nu știți ce vă mai place, pentru că foarte mulți dintre voi v-ați plafonat, ați vrea o schimbare. Sunt niște lucruri aici care persistă de foarte mult timp sau lucrați într-un loc unde, da, vă face plăcere să vă duceți și cu toate acestea munciți cam mult și parcă nu vă mai ajung banii pe care îi câștigați acolo, parcă faceți prea mult pentru cât câștigați. Pentru alții dintre voi, vă simțiți ușor vulnerabili la locul vostru de muncă și este ca și când rutina în care vă regăsiți, simțiți că vă plafonează, că vă trage în jos. Regina de monede aici poate fi o șefă care vă aduce niște vești bune după o lungă așteptare de-a voastră sau după o perioadă în care voi ați cerut o creștere salarială și nu se întâmpla. Acum poate veni o veste bună. Primiți aici o veste care vă bucură la nivel financiar. Pentru alții dintre voi, dacă voi sunteți părinții, atunci s-ar putea ca ai voștri copii să aibă nevoie de niște bani, dar să nu vă spună, să se joace așa de șoarecele și pisica cu voi și să nu înțelegeți foarte clar de fapt ce încearcă să vă transmită. Au nevoie de ajutor. Aici avem 5 de spade. Aveți un conflict interior, da, mental, pentru că nu știți exact ce vreți, dar acest personaj ține 4 de spade pe brațe, adică este nevoie de puțină odihnă și de claritate mentală și asul de spade și să știți exact ce vreți. Pentru că, da, s-ar putea să fiți într-un loc unde vă face plăcere să vă duceți, este bine, este ok, nu vă plângeți, dar nu vă ajute să vă susțineți la nivel economic. Ce înseamnă aici 3 de cupe, bucuria aceasta, împărăteasa, iată, o realizare, o veste bună care vine pentru voi, către voi, niște bani, puteți să primiți niște bani, dar dacă nu-i cereți, nici nu-i primiți. Pentru alții dintre voi, puteți fi promovați, ați așteptat o promovare, da? De la un nivel mai mic la un nivel mai mare și acum o obțineți. 2 de bâte, dar veți avea nevoie să faceți ceva, s-ar putea să implice această promovare, niște lucruri și acum sunteți în perioada de planificat pentru că vă scoate puțin din zona de confort. Lumea, unii dintre voi doriți să plecați din țară, este bine acasă cu familia sau chestii de genul acesta, dar nu vă descurcați suficient de mult cu banii și pentru a triumfa, pentru a reuși în planul acesta, planificați o călătorie sau o relocare. Pentru alții dintre voi, luați un examen pentru care ați studiat, ați învățat foarte mult și aveți o încununare a succeselor voastre de până acum. Nu vă mai stresați pentru că vă încurcați, vă intimidați și vă pierdeți. Dintre voi văd că aveți în plan și în gând să vă schimbați casa, locul unde locuiți, faceți niște planuri, căutați casă, căutați, vorbiți, discutați cu oameni, dar parcă nimic nu vă mulțumește. Liniștiți-vă un pic pentru că apare aici și casa potrivită pentru voi. Ce înseamnă 5 de spade aici? Regina de bâte, veți găsi ce doriți într-un final. Trebuie doar să aveți un pic de răbdare, iar alții dintre voi să fiți un pic mai curajoși. La nivel de sănătate, plan emoțional, spiritual, avem pajul de spade,
regele de spade, asul de spade, pajul de cupe. La nivel emoțional aici văd o interacțiune foarte mare, o comunicare cu copiii voștri care vă ridică. Copiii voștri au nevoie de înțelepciunea voastră, dintre ei în legătură cu școala, studiile, drumul lor în viață, alții dintre ei în legătură cu relațiile lor amoroase, pentru care voi aveți, clar, cu siguranță, răspunsurile potrivite. Pentru alții dintre voi, dacă nu discutați cu persoana la care vă gândeați voi acum, la nivel de intenții voi vă doreați comunicarea, iar la nivel de intenții ei vă iubeau, dar mai mult în secret. Însă acum, după cum vă spuneam și cu judecata acolo, există potențialul foarte mare în funcție de forța de manifestare a fiecăruia dintre voi, pentru că degeaba spuneți că nu vi se întâmplă. Eu vă spun aici un potențial și dacă vă duceți pe alt canal, vi se spune alt potențial și așa mai departe. Ideea este una. Voi aveți în mână manifestarea, puteți să auziți câte în lună și în stele, că dacă nu faceți nimic și nu vă aliniați mintea, așa funcționează lumea în care trăim. Aveți potențialul să vă reconectați, mai ales la nivel de comunicare, cu persoana la care vă gândiți voi acum. Vedeți? Trebuie doar să vă urmați intuiția, să simțiți. Aici mai spune așa, unul este conectat la celălalt emoțional, iar celălalt partener este conectat, iar partenerul vostru este conectat la voi mental, telepatic. La nivel emoțional aici aveți un download, o descărcare, o revelație. Ce înseamnă asul de spade aici? Ce aduce? Pentru că este o realizare, este o comunicare, aflarea unor vești care vă bucură foarte mult. 6 de spade, o revenire, o călătorie, o vindecare, o perioadă foarte ușoară de revenire. 10 de monede. Stăpâniți planul fizic, realizați ceva, aveți o bucurie, vi se împlinește o dorință. În sfârșit ajungeți unde vă doriți. Dacă vă doreați să vorbiți, iată că unii dintre voi aveți acum șansa și ocazia să vorbiți cu persoana aceasta. La nivel medical aici, s-ar putea să aveți nevoie să plătiți niște bani sau să faceți niște investigații pentru starea voastră de sănătate, pentru care sunteți ajutați. Trebuie să vă aliniați mintea cu sufletul pentru vindecarea voastră, pentru că doar voi singuri vă vindecați. Da, aveți sprijin de la un cadru medical, însă vindecarea vine de la voi înși. Vă vedeți, cadrul acesta medical lucrează cu materialul clientului. Adică voi sunteți cei care își activează recuperarea, regenerarea corpului și vindecarea acestuia. Tuberoza. Și avem aici plăceri periculoase. V-am spus că este o energie sexuală aici. Cineva visează cu ochii deschiși la voi, dar nu numai cu ochii deschiși, ci și noaptea vă visează. Secretul este să te bucuri de viață și să o trăiești pasional, riscant, ca și când ar fi ultima zi din viața ta, să o trăiești intens, la maximum. Talismanele. A sărit inițiala D din set. Să vedem. Inițialele le lăsăm, ultimele. O bucurie foarte mare și o petrecere la care, iată, vă puteți reconecta cu cineva. Sau mesaje de la persoana iubită vă aduc în suflet bucurie, vă fac să vă simțiți vulnerabili, să simțiți fluturi în stomac, să vă tremure genunchii de bucurie și de emoție. Unii dintre voi vă reparați relația, vă reconectați cu cineva sau vi se prezintă ocazia de a vă reconecta cu cineva. Fiți totuși cu băgare de seamă că vă învârtiți într-un cerc, să nu reintrați în aceeași vibrație. Sunteți susținuți de univers să fiți bine, iată, unii dintre voi aveți un admirator secret în grupul vostru de prieteni sau alții dintre voi acum aveți ocazia să vă eliberați de o dragoste din trecut care v-a făcut să vă simțiți vulnerabili. Semnul vărsătorului este acolo și semnul leului. Voința sufletului meu, voința celorlalți, pentru sufletul meu, pentru ceilalți, umanitatea, libertatea, egalitatea. Aveți ocazia acum să vorbiți despre voința sufletului vostru, să vă reconectați cu o dragoste din trecutul vostru cu care ați început la nivel de prietenie. Cineva aici vă vede foarte frumos, foarte atrăgător și vă aduce flori. Iată, cineva cu care ați fost, dar pe care l-ați lăsat cumva în urmă sau de care viața poate v-a despărțit pentru că era o lecție aici de învățat sau pentru că așa trebuia să fie. Să puteți voi să vă treziți spiritual sau să deveniți mai înțelepți. O trezire, o conștientizare, o surpriză neașteptată vă bucură.
ceva ce are legătură cu trecutul vostru. Pentru alții dintre voi, atenție la sănătate. La sănătate. Alții dintre voi aveți provocări cu vederea. Poate vă faceți un control. Aici avem legătura dintre voi și copiii voștri care poate au nevoie de ajutorul vostru, să fiți cu băgare de seamă. Luna nouă va aduce, sau luna plină v-a adus o finalitate și luna nouă va aduce începuturi noi, dar este important ca voi să vă trasați foarte bine direcția și să vă ascultați intuiția. Că și eu acum pot să-mi doresc un Ferrari în fața casei, dar dacă nu cred că l-am, nu-l voi avea. Pe de altă parte, aici avem elefantul și puterea. Puterea care spune, e singurul care te împiedică să ai acel Ferrari în fața casei. Cine a spus că tu nu poți să ai? Cine? Mai departe, să credem în iubire. Cineva visează, v-am spus, la voi cu ochii deschiși, dar visează cu foarte multă pasiune. Cineva vrea să vă viziteze sau vrea să reia comunicarea cu voi. Avem aici roata destinului. Cineva chiar vă vede și erotic așa și pasional. Sunteți o ispită dulce pentru cineva, dulcea plăcere pentru care ar risca foarte multe. Iată, sunteți în ochii acestei persoane foarte apetisanți așa și mai ales dacă sunteți doamne, e ceva foarte puternic aici. La nivel financiar, primiți o mărire sau rezolvați o chestiune care dura de foarte mult timp acolo, vești care vă schimbă destinul sau schimba serviciul. Plecați dintr-un loc și ajungeți într-un alt loc. Vorbe dulci, veți avea vorbe dulci cu cineva. Pe nepusă masă vă reconectați cu persoana aceasta, pur și simplu, nici nu vă așteptați când. Ca inițiale avem D, N, Y. Cineva veți avea o alegere de făcut, dacă să spuneți da sau nu. Unii dintre voi. Alții dintre voi veți face o călătorie, dar veți avea și acolo o alegere de făcut. O călătorie care fie la munte, fie la mare sau ceva de genul acesta, fie în țară, fie peste hotare, dar unde va trebui să fiți foarte atenți la lucruri, pentru că în funcție de acestea, decizia voastră schimbă ceva. Alții dintre voi călătoriți peste hotare și acela este drumul vostru, doriți să vă relocați, dar pe un alt continent poate, sau să faceți ceva foarte îndrăzneț. Este drumul vostru, da? Nodul nord, în funcție de locul în care îl aveți în harta voastră, vă spune multe. Aveți o reușită, legată de semnul în care aveți voi nodul nord și de casa unde se află nodul nord acum, în astrologie. Aici avem steaua, o nouă direcție în relație, iată. Este mâna destinului, vă întâlniți față în față cu cineva neașteptat și apare o transformare, o schimbare. Avem inițiala R, un potențial nou care de data aceasta să funcționeze, sau cineva vă întreabă, crezi că mai funcționează, crezi că mai putem relua, crezi că mai putem face ceva? Sau poate voi vă întrebați, cineva visează, se gândește, oare mai funcționează, oare dacă mai spun ceva, mai este loc acolo pentru mine? Și aici este pomul cunoașterii, interiorul vostru, sufletul vostru. Trebuie să fiți în permanență în contact cu sufletul vostru și cu intuiția voastră, în primul rând pentru a vă iubi pe voi înșivă. Aici potențialul de relație care vă bucură este unul major. O reluare, da sau nu, după cum vă spuneam, un râu, o apă, ceva legătură cu o apă. Alții dintre voi cu nord, cu pământul, aveți niște chestiuni aici legate de pământ. Schimbați un pământ sau ceva ce are legătură cu pământul, niște vești, vindeți un pământ, vă bucură foarte tare. Vă este testată credința unora dintre voi, iar alții dintre voi aveți de făcut un drum. Și după drumul acesta veți lua o decizie. Veți vedea ceva care vă împinge către o decizie. Alții dintre voi să fiți atenți ca mesajele pe care le primiți acum să nu fie de fapt o ispită, ci să și ducă undeva, să nu reintrați într-un ciclu karmic. Aici mai avem și racul, iar aici mai avem și capricornul, o reușită la nivel de serviciu aici. Și cam atât pentru moment, dragii mei. Sper să aveți o zi minunată, sper să aveți multe reușite, sper să rezolvați tot ceea ce vă doriți și să primiți toată iubirea din lume. Să fiți sănătoși și să ne reauzim cu bine data viitoare. Pa, pa!